Băieți și fete, la un nou episod. De data asta am vrut să fac un episod cu Brawl Stars, dar tot ni se ia internetul. Acum, dacă vă uitați, am internet, doar că o să se ducă. Oh, ba nu, că nu mai plouă, deci hai facem Brawl Stars. Ok, Bobiță, hai că facem Brawl Stars. Nu uitați să dați like și subscribe la acest video înainte să încep acest video, chiar dacă l-am început tot, fiindcă o să fac un giveaway la 10 subscriberi, la 10 abonați, un Xbox și niște jocuri, deci repejor abonați-vă. O să începem acest video. Să înceapă războiul pe Brawl Stars. Penny. Fuck, m-a scundit Penny, bă. Cât de penibil. Oh, ai văzut ce am făcut acolo? Penny, Bill. Pot să fiu. Oh, dacă o să iau 5 like-uri pe acest video, o să fac niște alte conturi video, clipuri cu alte conturi. Upsi. Vino aici. Prietinașule. Uite, mor. Ce? Nu. Dar l-am omorât și eu pe el. Ei, măcar e partea bună. Yeah, boy. Hai că jucăm cu Roza. O să am multe gadgeturi și chestii pe celelalte accounturi. Prima! am luat ceva. Brawl Box. Haide, abonați-vă, dați like, repede. Ia ce costuri avem. Windenita, Sis Duo, Shelly, Brawl. Hai jucăm cu Nita, nu cu Shelly, la Brawl Ball. Hai să începem. Sandy. Let's go. Sandy, no, Sandy. Rico, Puerto Rico. Oh, fuck, i-am dat șut. Fugi după ea. Oh. Maiculiță. Oh, omoară-l pe Bull. Bull, chiar ești un taur. Oh, gol. Dinate? În fine. Oh, fuck. Mă ascund în mușuroi. Măcar am făcut ceva. N-am mirosit-o. Hai, portarul Shelly. Haide, bă. Hai că am luat-o. Pasează! Hagi, pe minge. Oh. Messi pe dreapta. Ronaldo pe stânga. Șut! Oh! Penalti. Haide, Rico. Pum. Credeam că... 100 damage. 100 viață. Hai, bă, ia. Dinamită. Hai, mă, dinamită, mă. Hai că am pe Oracle. Hai că vin cu tine. Oh, fuck. Hai, bă. Pum. Am mirosit și o minge și... Hai că poți să-l vezi pe... Cum poți să-l vezi pe Leon în invizibilitate, poți să-l vezi și pe Sandy în Sandstone. Da, gol, Hai, Bull. Nu
te plac, bu. Fac, Sandy, smurt, uei, ocupați-vă. 2-1, ocupa, ai gol. Am pierdut. Ei, asta e, norocul meu când am jucat eu cu rancul bun. Haide. Îl avem pe Surge în echipa noastră. Dacă v-ați uitat la videoclipul lui Paul, link în descripție, o să las. O să știți că atunci nu prea știam brawlerii, deci da. Hai, Poco. Vreau să dau și din melodia mea. Hai, Surge. Surge, dai golul, Surge. Double kill. Că i-am cam pierdut. Let's go get him. Eu am minge. N-am. Haide. Roza, te-am învățat să zici roza. Tu nu ai zis. Bravo, Daddy Doge. Doge, uei. Surge are un Doge. Bravo, uite, joc. Câștig 3 cu Shelly, câștig 3 în asta, gata, 2. What? Am mult mi-a mai dat. Ce? Game on.